Există o întrebare pe care nimeni nu o pune cu voce tare. De ce, în fiecare centru de putere al lumii, găsim aceleași simboluri? Ochiul, bufnița, piramida, flacăra, îngerul căzut. Nu e coincidență, nu e estetică, este un cod, un limbaj pe care elitele globale îl vorbesc de mii de ani. Și originea lui nu este umană. Astăzi deschidem dosarul care leagă un înger căzut din textele apocrife de ritualurile secrete ale celor mai puternici oameni de pe pământ. Te avertizez, ceea ce urmează nu este teorie, sunt fapte documentate, fapte pe care presa mainstream alege să nu le pună niciodată împreună. Cartea lui Enoch, un text exclus din Biblie, dar care a circulat în secret printre rabini, gnostici și, dacă suntem sinceri, printre cei care dețin puterea timp de milenii. În acest text, Azazel nu este un simplu demon. Azazel este liderul veghetorilor, entități superioare care au coborât pe pământ cu un scop precis, să transmită oamenilor cunoașterea interzisă. Enoch scrie că Azazel a învățat oamenii să forjeze arme de război, să creeze podoabe și cosmetice pentru a corupe și să descifreze semnele cerului. Nu întâmplător, în ziua ispoșirii, Yom Kippur, vechii evrei sacrificau un țap pentru Dumnezeu și unul pentru Azazel, un țap trimis în pustie, un ritual de recunoaștere. Dar întrebarea nu este cine a fost Azazel. Întrebarea este de ce cultul lui, al cunoașterii interzise transmise prin rituri secrete, supraviețuiește intact până în secolul 21. Și cine îl practică azi? California, Northern Woods. Fiecare iulie, de peste 150 de ani, cei mai puternici bărbați din lume se adună în pădure. Președinți, directori de bănci centrale, miniștri, directori CIA, magnați ai presei. Și acolo, în fața unei statui de 12 metri, reprezentând o bufniță de piatră, desfășoară un ritual numit Cremation of Care. Traducere literală, arderea îngrijorării, sau dacă vrei o variantă mai sinistră, arderea conștiinței. Richard Nixon, care a participat, îl descria ca cel mai ciudat lucru pe care l-a văzut vreodată, dar a continuat să meargă. Reagan și Bush senior au primit confirmarea candidaturilor prezidențiale chiar acolo, în pădure, lângă bufniță. În 2000, un jurnalist s-a infiltrat și a filmat ritualul. Imaginile arată oameni în robe negre, torțe, o barcă cu o efigiere umană și arderea acelei efigie în fața idolului. Bufnița, în iconografia ocultă, reprezintă cunoașterea secretă. Minerva, Atena, Lilith, entitățile feminine ale înțelepciunii interzise. Aceeași bufniță apare, discretă dar prezentă, pe bancnota de $1 american. Coincidență? Poate. Sau poate un mesaj pentru cei care știu să citească codul. Dacă elitele globale folosesc un cod simbolic, atunci l-ar fi inscripționat și în orașele pe care le controlează. Și exact asta au făcut. Washington DC, capitala celui mai puternic stat din lume, nu a fost planificată la întâmplare. Pierre Charles L'Enfant, arhitectul orașului, era franc-mason. Ca și George Washington, care a pus piatra de temelie în uniformă de mason. Vederea aeriană a Casei Albe relevă o stea cu 5 colțuri, pentagramă, îndreptată cu un colț spre reședința președintelui. Capitoliul este construit pe o axă perfectă cu monumentul Washington, un obelisc de 169 de metri. Obeliscul, un simbol care apare în toate centrele de putere ale lumii. Vatican, Piața Sfântul Petru. Un obelisc egiptean adus de Caligula, plasat exact în centrul crucii gigantice formate de colonade. Londra, Cleopatra's Needle pe malul Tamisei. Un alt obelisc, identic celui din Central Park, New York.
identic celui din Paris. 4 orașe, 4 obeliscuri, aceleași dimensiuni, aceleași inscripții. Obeliscul, în religie egipteană antică, era Ben-Ben, piatra primordială pe care s-a coborât zeul Atum la creația lumii. Și acum întrebarea pe care trebuie să ți-o pui. Cine decide că aceste monumente sunt plasate exact acolo unde sunt? Și de ce nimeni nu vorbește despre asta la știri? Little St. James, o insulă privată în insulele Virgine americane. Jeffrey Epstein, condamnat pentru trafic sexual, a cumpărat-o în 1998. Ce știm din dosarele publice? Insule, avioane private, jurnale de zbor cu nume cunoscute din politică, finanțe, entertainment, dar ceea ce presa nu accentuează suficient este clădirea. Pe insula Epstein există o structură cu totul ieșită din comun, un templu, o clădire cu ziduri groase de piatră, fără ferestre vizibile, cu o cupolă aurie deasupra. Culorile, albastru și alb, sunt identice celor ale templului lui Solomon, conform tradiției masonice. În imaginile satelitare, în jurul clădirii apar căi circulare, structuri subterane, porți metalice. Nici o declarație oficială nu a explicat niciodată funcția acestei clădiri. Epstein însuși nu a apucat să explice nimic. A murit în închisoare înainte de proces, într-un mod pe care judecătorul de instrucție l-a clasificat ulterior ca omucidere. Mărturiile unor victime descriu ritualuri, ceremonii, simboluri. Legăturile lui Epstein cu servicii de informații au fost recunoscute indirect chiar de avocații apărării. Ce s-a întâmplat pe această insulă? Nu știm cu certitudine, dar arhitectura vorbește. Și arhitectura spune că acea clădire nu a fost construită pentru vacanțe. Lasă-mă să leg totul acum. Azazel, cunoașterea interzisă, transmisă oamenilor prin entități superioare. Bohemian Grove, ritualuri anuale ale celor mai puternici oameni din lume, în fața unui idol. Obeliscurile, prezente în fiecare capitală de putere, simboluri ale divinității solare arhaice. Insula Epstein, un templu fără explicație, la intersecția puterii politice, financiare și a serviciilor secrete. Ipoteza acestui documentar nu este că elitele globale sunt literalmente slujitorii unor entități supranaturale. Ipoteza este mai subtilă și mai periculoasă. Aceste simboluri, aceste ritualuri, funcționează ca un limbaj de castă, un sistem prin care cei care dețin puterea se recunosc între ei, se validează reciproc și se separă psihologic de restul umanității. Cunoașterea interzisă a lui Azazel, în interpretarea modernă, nu înseamnă magie, înseamnă control. Controlul narativei, controlul simbolurilor, controlul percepției maselor. Și dacă înțelegi asta, dacă recunoști codul, atunci ești, pentru prima dată, în afara lui. Cunoașterea este singura formă de protecție. Nu te cer să crezi tot ceea ce ai văzut astăzi. Te cer să te întrebi, de ce aceste conexiuni nu apar niciodată în presa mainstream? De ce arhitectura puterii vorbește un limbaj pe care nimeni nu ți l-a tradus la școală? Și de ce oamenii care au știut prea mult au tăcut? Dacă acest documentar ți-a deschis o întrebare, nu un răspuns, ci o întrebare, atunci și-a atins scopul. Lasă-mi în comentarii. Credeți că aceste simboluri sunt pur estetice sau ascund o tehnologie de control mental? Abonează-te la Arhivele Timpului.